Mașina ta merită cea mai bună îngrijire. Oferim servicii de detailing auto premium utilizând tehnologia avansată de injecție-extracție de la Karcher. Ce înseamnă asta pentru tine? O curățare în profunzime a tapițeriei, eliminând praf, murdărie, bacterii și pete persistente. Fără umezeală excesivă, fără reziduri chimice. Doar un interior curat, igienizat și reîmprospătat. Curățare și dezinfectare profundă pentru scaune, mochete și plafon. Îndepărtare eficientă a petelor și mirosurilor neplăcute. Uscare rapidă, astfel încât să-ți poți folosi mașina imediat. Fie că este vorba de un autoturism personal sau de o flotă auto, oferim servicii rapide și profesionale, adaptate nevoilor tale. Redescoperă senzația unei mașini ca nouă.